ziua! Mă numesc Adrian Goanță și am să vă prezint în continuare o aplicație la tutorialul anterior în care au fost prezentate noțiunile teoretice legate de proiectarea de sus în jos. Așa cum vedem în fereastra din stânga sus, ne propunem să realizăm proiectul ansamblului suport rolă format din 1, 2, 3 piese care se văd, o bucșă care nu se vede a patra și 2 elemente standardizate de strângere, total 5 repere. O să încep cu recapitularea câtorva idei din cadrul tutorialului anterior, și anume că prima piesă trebuie să fie piesă de tip grounded. Această piesă fixată în sistemul de coordonate al solid-age-ului va fi cea de tip furcă. Și de la furcă vom pleca mai departe cu generarea pieselor învecinate, în așa fel încât modificarea aplicată la distanța dintre brațele furcii sau modificarea la nivelul găurii din brațele furcii să afecteze și piesa imediat alăturată. Să ne apucăm de treabă. În primul rând, definim un proiect prin deschiderea unui fișier nou, deci unul nou, de tip ansamblu și în mod obligatoriu izometric, ca să respecte sistemul internațional de măsurare ISO. Așteptăm. O să mai apară iconița tridimensională și voi da acceptul de vizibilitate pentru planurile de proiecție. Observați, au apărut cele 3 axe, pifez vizibilitatea planurilor de referință, mai fac ceva suplimentar, modific background-ul, buton dreapta, background, aleg degradeu în 2 culori, gradient, Solid Age Classic, Sky Blue, ok. Și prima piesă vreau să o fac direct în ansamblu. Deci eu la acest moment, dacă mă uit în directorul în care lucrez, nu o să am nimic încă creat, deoarece nu s-a salvat nimic. Pentru acest lucru o să deschid și o să demonstrez cele afirmate imediat. O să deschid directorul. Am deschis directorul, se observă că nu e nimic salvat. Mă duc și salvez ansamblu, să aibă denumirea sugestivă la nivel de proiect, ansamblu rolă, cărucior, sus, jos, referindu-se la metoda de lucru proiectării de sus în jos mai exact. Mă duc în Live 1 și salvez acolo. În momentul în care zic Save, mi apare fișierul aferente, mai exact 2 fișiere, unul de configurare și unul de ansamblu. Merg mai departe. Prima piesă este furcă. Am 2 posibilități: să inserez componente, să creez componente. Lucrând de sus în jos, creez componente în cadrul ansamblu. Creez o piesă de tip par. Mi se deschid 2 ferestre în variantă simultană. Prima se referă la setările implicite, care îmi convin și în acest considerent le apropii într-un OK. Dincoace, aleg template-ul fișierului care urmează să fie realizat, nu de tip assembly, adică subansamblu, ci un fișier de tip part, adică piesă. OK. Materialul, să zicem că este din oțel. Să fie ground și îi zic accept. Cum să se numească? Păi să zicem să se numească 1, că e prima care s-a introdus, furcă. Extensie par în Live 1. Dacă mă duc acum în Live 1, voi găsi încă un fișier creat, adică cel care se referă la furcă, dar nu e nimic muncit. Mai fac o observație. În partea din stânga din browser se constată 2 zone. Una galbenă, care sugerează că este activă, și una albă, care este inactivă. Înseamnă că eu lucrez la nivelul furcii și atunci, ca și în modul clasic,
lansez comanda de schițare pe planul ăsta și trec la figura următoare. Voi face conturul cu culoare albastră. Deci am un cerc cu diametru fi 30, cerc, îl cotez ca să știu o treabă, că e încheiată și nu induce erori. După care mai desenez niște cercuri similare, tot cu diametru de 30. Trag un pic de mouse și urmăresc să respect și condiția de tangență. Dacă nu mi-o stabilește, pun așa, cu centrul pe axă, închid cercul, impun comanda de tangență, ăsta să fie tangentă la ăsta să fie tangent la ăsta, după aceea desenez un dreptunghi care pleacă din siluet marcat, aliniat cu siluet din dreapta și constat că la desenarea celui de-al doilea cer n-am fost atent, de fapt și la primul, n-am impus dimensiunea de 30, am mișcat mouse-ul în timpul deplasării și atunci rectific cu mare ușurință, spun 30, Enter, 30, Enter și am corectat într-un timp record scăparea menționată. Mă întorc la dreptunghi. 1, aliniat, să treacă prin punctul siluet sudic. Îi zic OK. Tai cu trim arcele care nu mă interesează. Cotele au rămas valabile. Mai dau o cotă latul ăsta trebuie să fie tot de 60. Și ia uitați ce s-a întâmplat. S-a modificat geometria. Corectăm. Impun condiția următoare, de unghi. Deci o să am aici undeva la măsurătoare, la dimension, la unghi, între asta și ăsta să fie un unghi de 90 de grade. Enter. În momentul în care fac trim, nu trebuie să mai producă eroarea care s-a întâmplat adineauri. Adică nu trim. În momentul în care fac actualizarea cotei de la 54 la total 60. Exact ceea ce v-am spus. Mai am încă o cotă. Și în momentul de față, cred că a sesizat, întreg conturul a căpătat culoare neagră, iar interiorul a devenit cu un vernil. Acest lucru transmite ideea că schița este full constrânsă din punct de vedere geometric și dimensional. Bun, ce spune desenul din partea stângă? Că extrudarea trebuie să fie făcută la un total de 60 de milimetri. Bun, închidem schița, dar înainte de închidere recapitulăm. Ne aflăm în piesa numită furcă, pentru că e pe galben, la nivelul schiței, care urmează să fie închisă. S-a închis schița. Rămânem tot în piesa furcă,
Îi zicem finish că nu dorim o altă schiță, cancel. Deci cele două comenzi asta spun, o dată că închid schița și o dată când doresc o nouă schiță. Îi zic extrude, selectăm, confirmăm, pe distanță de 60. Enter, click pe ecran. Și mi s-a făcut fără nicio problemă. Finish cancel. Tot în zona asta doresc o nouă schiță. Pe planul ăsta și când vreau să-l selectez, nu mi-l arată. Nu mi-l arată pentru că el în cadrul zonei active galbene nu prezintă vizibilitate. Activez vizibilitatea și din momentul ăsta, pe lângă albul menționat, vizualizat pe ecran, mi-a apărut și un chenar, un dreptunghi de culoare gri. Mă duc, selectez planul gri, el se întoarce cum vrea el și nu cum vreau eu. Îl oblig să se întoarcă ca în figura pe care o voi arăta în partea din stânga sus în pasul imediat următor. Nu am găsit-o, o voi găsi imediat. Uitați-o. Deci, în planul de simetrie, voi desena conturul de culoare albastră și voi încerca, pentru evitarea erorilor geometrice, să fac schița la nivelul cotelor recomandate. Deci, prima dată linie. Linie din punctul ăsta, în jos 30, Enter, și încă un Enter cu unghiul 90 de grade. Ochiometric, buton dreapta și am închis. Mă duc și spun construcția unui arc de cer tangent în punctul pe care îl menționez. Ia să vedem. Avem 51-49 de grade și raza 21. La mine raza este 30. Corect. Și lungimea să zic că este undeva până aici. După care, tot din punctul de capăt, tot un arc de cerc, să zicem că îl facem ceva de genul ăsta. După aceea, în continuare, și aici să fie și condiții de... Prima dată o punem condiția ca acest capăt al arcului roșu să fie suprapus pe segmentul de culoare bej. Click. După care îi dau linie din capăt până în capăt. Buton dreapta mouse și am închis. Urmează să impun condiții de tangență. Adică arcul ăsta să fie tangent la segmentul ăsta. Și a făcut tangentă. Și acum punem cotele. Constrângeri dimensionale. În primul rând, segmentul ăsta trebuie să fie 30. Enter. După care, raza 30. Rază 60. Și ia uitați ce mi-a făcut. Mi-a deformat geometria. Dau înapoi și încerc să gândesc care a fost filozofia lui de gândire. Ca să nu se întâmple lucrul ăsta, schimb ordinea intențiilor pe care aveam de gând să le pun în practică. Pun condiția de tangență, adică arcul ăsta să fie tangent la ăsta. Arcul ăsta să fie tangent la ăsta. Șterg valoarea de 73, delete. Cotez raza 15.
Cotez din nou. $60. Și acum lucrurile au căpătat un aspect corespunzător. Îi zic închide. Sunt la nivel de schiță. Da? Închid și caracteristica pe care am început-o, schița asta. În momentul de față am rămas tot în zona galbenă în furcă, nu-i dau finish, ci îi dau extrude, extrudul în variantă de intersectare. Nu am variantă de intersect, ci doar variantă Mă scuzați pentru mesajul primit pe WhatsApp, să sper că de acum nu mai primesc. Deci mă întorc la punctul la care am rămas. Selectez varianta de Add Body, adăugare. Selectăm conturul, confirmăm, să se ducă în variantă simetrică și îl fac la ochiometru să fie mai mare decât lățimea caracteristicii 3D inițiale. Finish. Deci în momentul de față am două corpuri. Ca să mă asigur de lucrul ăsta la Design Body când expandez, am Design Body Corp 1 și Design Body Corp 2. Ce fac cu cele două corpuri? Urmează să le intersectez să rezulte o caracteristică ceva mai complexă. Mă duc aici, Add Body, Intersect. Cine? Păi piesa inițială cu piesa anterior realizată. Și mi-a făcut contur. Confirm. Să se numească intersect și zic finish. Cancel că nu doresc ceva nou în domeniul celor prezentate anterior. Și uitați ce formă geometrică mi-a ieșit. Trec la figura următoare. Urmează să desenez un dreptunghi care să respecte dimensiunile din fereastra din stânga. Adică, tot în cadrul piesei furcă 1, n-am terminat piesa 1, remarcați, se lucrează semnificativ ca volum de timp, atenție și rigurozitate. Deci fac o nouă schiță pe fața asta, un dreptunghi intenționat cu diferențe semnificative față de cel pe care îl voi obține în final. Închid comanda rectangle, impun constrângeri de tipul punctul de mijloc să se găsească pe axă, deschiderea să fie 48, pun o constrângere dimensională de aici până aici, 48, enter. După care mai am cel puțin o cotă, e vorba de cota de 22. Cotă de la latură până în cerc, până în centrul cercului, 22, enter. În momentul de față am terminat cotarea dreptunghiului, închid schița aferentă prin bifă de aici sau pot să pun și bifa de dincoace. Urmează să fac o extrudare prin scădere. Deci finish la nivel de schiță, cancel la nivel de schiță. Selectăm. Deci nu schiță, mă scuzați, vreau o extrudare. În varianta cut, să fiu sigur că nu las la latitudinea softului, selectez conturul, confirm. Îi zic prin toată piesa
să ducă în jos, să-i fac un OK pe ecran, Finish Cancel. Și în momentul de față ne apropiem de forma finală a furcii, dar încă nu e gata. Trebuie să fac gaura din brațele furcii sau din corp. La nivel de corp am o gaură F15 și atunci zic în felul următor. Acum zic schiță pe planul ăsta, un cerc cu diametru F15, închid schița, Finish, Cancel, extrudăm în variantă Cut prin toată piesa, True All, arătăm sensul, Finish Cancel. Ne ducem la desenele de tip schiță și constat că am dat două, una după alta. Deci la nivelul găurii din brațele furcii am un cerc care stă la baza găurii, cerc cu diametru de 12 mm. Și atunci o să fac în felul următor. Schiță pe planul de simetrie, desenez un cerc cu diametru de 12, concentric cu racordarea, mă duc pe racordare, îmi găsește centru, marchează cu culoare turcoaz cruciulița aia, mă duc pe cruciuliță, îmi vizualizează concentricitatea cu simbolul apărut de culoare albă, click, diametru 12, Enter și închid construcția. Adică cercul și schița chiar. Piesa urmează să se întoarcă în poziția izometrică, Finish Cancel. Îi aplic o extrudare în varianta Cut prin toată piesa. Selectez opțiunea Cut, selectez gaură, confirm, prin toată piesa, mă duc și arăt ambele sensuri, clic pe sfera de culoare galbenă, Finish Cancel. Și în momentul de față, piesa este gata. Ce mai pot să mai fac ar mai fi să mai atribui niște proprietăți de material. Deci eu i-am dat aspect de fontă, dacă nu mă înșel, sau oțel. Vedem ce spune el imediat acum, stel. Zicem galvanizat, poate obținem o imagine mai bună. Hai, zicem apply, update. N-am obținut ceva semnificativ ca și aspect. Mai vreau o vizualizare cu muchii. Deci pe view trebuie să găsesc aici o variantă de shed view style, ăsta. Închid, practic sunt la nivel de schiță, de extrudare și în momentul de față mi-a apărut imaginea furcii cu muchii vizibile și cu materialul atribuit. Mergem mai departe. Mă hotărăsc să fac piesa numărul 2, zicem bucșă. Pentru acest lucru mă duc în Home, îi spun că vreau să creez o piesă nouă, sunt de acord cu fereastra implicită, browse for template, să fie musai, par. Nu mai doresc să fie ground, material să fie cupru sau ceva bronz. Accept. Să se numească 2 bucșă
și am scris cu caractere inversate. Ca urmare, în partea stângă am bucșa pe culoare galbenă și o voi face în felul următor. Dacă gaura este 12, consider că la interior bucșa va avea tot 12, că acolo prin gaura de 12 va intra un ax, un bolț mai corect, deci 12, și grosimea în carne pe rază să fie de plus 1 mm. Și atunci fac în felul următor. Mă întorc în Home și spun schiță. Pe planul de simetrie. Nu fac linie. Închid linia. Pentru a avea o legătură directă între furcă și bucșă, atât la nivel de diametru, cât și la nivel de lungime bucșă, trebuie să-mi iau măsurile de rigoare, după cum urmează. O să aplic comanda de proiectare a unei geometrii, Project to Sketch. Merg pe varianta implicită, selectez cercul care urmează să fie proiectat. A fost proiectat. Proiecția fiind ortogonală, mi-a atribuit simbolul ăla pe care îl vedeți acolo, două cerculețe ca două verighete și în momentul de față închid schița. Finish, cancel. Mai departe, deci am legătura ca diametrul interior al bucșei să fie egal cu gaura din brațul furcii, dar mai am nevoie ca și lungimea bucșii să se adapteze în mod activ și interactiv, mai corect spus, la distanța între brațe. Din acest considerent mă duc în clipboard și fac un interpar copy. Selectăm partul, selectăm fața, confirmăm, finalizăm. Același lucru facem și în partea dreaptă. Selectăm partul, selectăm fața, confirmăm, finalizăm. Cancel că nu dorim ceva similar mai departe. Deci să recapitulăm. Avem un cerculeț care va fi tot timpul egal cu cercul care stă la baza găurii din brațele furcii și avem doi pereți cu mov între care tot timpul lungimea se va adapta. Și atunci o să spun în felul următor. Dar mai trebuie să mai fac ceva la nivel de schiță, grosimea în carne a bucșii respective. Și atunci o edităm pe schița anterioară și îi spunem în felul următor. Project cu offset de data asta la 1 mm. Cine anume? Tot cercul de aici. Accept. În interior, nu, în exterior. Închid. Închid schița. Finish, cancel. Măresc un zoom, rotim și avem în felul următor. O operațiune de extrudare pe regiune. Buton dreapta mouse. Selectăm regiunea. Trebuie să mergem, confirmăm, evident, asta vor nemții. Și doresc de la la. De la până la. Și mi-a făcut-o din materialul pe care l-am definit eu în etapa de start. Adică bronz, 90%. Sunt la nivelul pieței numite bucșă. Uitați câte instrucțiuni au fost realizate. Când închid
etapa bucșă, mă întorc în ansamblu care revine la culoarea albă integral. Mă duc pe cub și îi spun Home. Măresc un pic, salvez și mergem mai departe, la piesa următoare. Piesa următoare, să zicem că este bolțul. Și atunci mă duc în Create Part in Place, pe variantă implicită. Template-ul să fie ISO. Varianta de material să fie Steel, nu Ground. Ok. Spunem 3. Bolți. Și în partea stângă a apărut următoarea schimbare. Bolțul a devenit pe culoare galbenă cu toate menționările subalterne, iar ceea ce e deasupra este inactiv. Bolțul va fi cu 0,5 mm mai mic decât gaură, gaura dată în urechile furcii. Bucșa va fi fixă în rolă printr-un ajustaj cu strângere și atunci ea se va mișca solidar cu rola, lăsând un joc față de bolț. Păi o să facem în felul următor. Tot pe principiul de până acum, dar vom defini altfel legăturile cu vecinătatea. În acest sens, o să am o nouă schiță sau pot direct să definez care sunt interpar copii. Păi, în primul rând, asta e piesa, de data asta este fața, confirmăm, finish. Asta este piesa, asta este fața, confirmăm, finish. Cancel. Care a fost raționamentul care nu l-am explicat? Bolțul trebuie să fie cuprins între cele două fețe de culoare mov și diametrul său să fie cu 0,5 mai mic decât gaură. Deci ca urmare, o să dau o comandă de tip schiță, nu 3D, închid, sau mai bine îi dau undo, dacă am activ. Dacă n-am, dau închidere pe verde. Sunt curios dacă mi-a rămas sau nu 3D schiță. Se pare că nu mi-a rămas 3D schiță. Aplic schița normală, 2D, pe planul de simetrie care nu pot să-l selectez, pentru că el nu este bifat ca să aibă vizibilitate. Mă duc aici și dau vizibilitate. Acum mă duc și selectez planul. Project to Sketch, Offset, selectăm la distanță de 1, aș pune 0.5, 0.5 pe rază, accept, nu în exterior, ci în interior, mi l-a pus, închid și schița, așteptăm și îi spun acestui cerc să se extrudeze între cele două fețe de culoare mov. Extrud. Selectăm. De la. Și bolțul s-a făcut ca atare. Finish, cancel. Bun, suntem tot în bolț și lucrăm în bolț mai departe. Trebuie să fac într-unul din capete un cap
care mi-l propun, spre exemplu, să fie un cap pătrat. Fac o schiță pe fața asta și acum vreau să văd ce mi-arată la 3 puncte. Îmi arată așa, plan interpar copii, planul front interpar copii, adică tot timpul schița pe care o voi desena să fie raportată la această față mov. Că dacă fața mov își modifică poziția, practic în mod automat să-și modifice poziția și schița pe care urmează să o fac. O să fac un dreptunghi. Punctul de intersecție al diagonalelor în centrul cercului. O fac intenționat să nu semene cu un pătrat, ca să pot crea în pasul imediat următor condiția de egalitate și să am în final un pătrat între ăsta și asta. Am făcut pătratul. Impun dimensiunea de 16. Închid schița și o extrudez, spre exemplu, cu lungime de 5 mm. Finish cancel. Deci extrudăm, selectăm, confirmăm, musai să fie adăugată on-side, corect, pe lungime finită și pe distanță 5 Enter. Ai făcut 5 Enter. Poate fi și în partea cealaltă, nu. În stânga, click pe ecran, Finish, Cancel. Mergem mai departe. Urmează să teșim conic colțurile la prisma creată anterior. În primul rând desenez un cerc înscris în pătratul respectiv. Pe fața asta desenez un cerc concentric cu ăsta. Îl găsește. Tangent la pătrat. Închid cercul, închid schița. Finish cancel. Definesc un plan prin 3 puncte. Mă duc aici la planul și spun în felul următor. Plan prin 3 puncte. Și punctele vor fi 1, 2 și centrul cercului. Închid. Deci planul este creat, observați, planul 4. În planul ăsta fac o schiță, căreia o să-i aplic comanda de revolve. Revolve în opțiunea cut. Lansez comanda schiță, aleg planul, rotesc un pic să vedem cum se poate face ca să finalizăm mai rapid. Desenăm prima catetă, a doua și ipotenuza. Mai avem nevoie de a desena axa.
și mă duc pe cerc, îmi găsește punctul, selectez și ceva oricât de scurt, dar la 90 de grade. Bun, închid schița. Înainte de asta închid comanda Align. Acum închid schița. Aplic Revolve Cut. Finish Cancel. Revolve. Selectez contur, dar mai întâi spun în mod obligatoriu să facă scădere. Confirm. După aceea indic axa. S-a activat butonul de axă de rotație. Îi zic o rotație completă. Rotez să verific. Deci mi-a făcut-o acolo, dar aici trebuie să mai umblu la parametrii. Revolve. E o variantă de tip cut. N-am luat eu axa cum trebuie, înseamnă. Da, axa nu este cum trebuie și atunci anulez. E foarte bine că s-a întâmplat acest lucru ca să pot corecta. Mă duc în schiță. Cut-out-ul. Îi zic delete. În schiță o editez. Uitați ce strâmbă e schița. La nivelul axei de rotație am selectat axa. Rotim. Desenăm din nou un segment pe post de axă. Deci trebuie să mă duc pe cer prima dată. Mi-am găsit centru. Și după aceea să vedem dacă asta este perpendicular. Se pare că da. Închid linie. Închid schița. Finish, cancel. Îi zic revolve. Îi zic în mod automat să facă scădere. Reiau practic pașii anterior prezentați. Selectez curba, triunghiul de fapt. Confirm triunghiul. Indic axa. ...360 de grade. Și iarăși am o eroare. Să vedem de ce oare. Ba nu. E bine făcut. Finish, cancel. Din punct de vedere geometric, am avut iarăși o omisiune. Este vorba de impunerea unghiului la centru de 30 de grade. În acest considerent, buton dreapta mouse, edităm din nou. Vedem care este unghiul pe care îl impun la 30 de grade sau complementul său. Am corectat triunghiul, am impus unghiul de 30 de grade la unul din vârfuri și acum când îi dau update sau închide schiță, să vedem ce se întâmplă la nivel de revolve cutout. Mi-a rotit. Ce nu-mi place mie este că teșirile astea sunt până jos. Și practic el îmi dă aici un mesaj ceva în neregulă. Îi zic buton dreapta mouse, șterg. Reiau procedura de revolve în varianta cut. Confirm.
indic axa. Acum mă face calm. Finish. Cancel. Și am terminat doar capul bolțului, cap pătrat. Mă duc buton Home și îl activez. Dincoace trebuie să fac continuarea în așa fel încât, indiferent ce lățime ar fi între brațele furcii, capătul pe care îl desenez eu într-un plan de simetrie să fie și el upgradabil în timp. Și atunci o să fac în felul următor. Un plan coincident biaxis, normal la curbă, sau pot să pun prin 3 puncte, ar fi o variantă, tangent nu, normal la curbă nu, perpendicular paralel. Paralel cu ăsta, care să treacă prin centrul cercului pe aici. Și mi l-a pus, observați, planul 5, se vede foarte clar. Acum trebuie să vedem ce dimensiune atribui degajării în care se va introduce inelul elastic de siguranță. Caut fotografia, am găsit figura și o să desenez așa cum am spus, prin lansarea comenzii schiță, în planul în care l-am definit anterior. Rotim un pic, să vedem spațialitatea și avem în felul următor. Din centru, linie, pe adâncime de 358, 3.58, Enter, Enter. După aceea pe orizontală 1,1 ca să creăm canalul. 1.1, Enter, Enter. După aceea, până la nivelul pe care îl vedeți. 90 și. După aceea, grosime de cât o fi el. Nu urmele să fie în condiții de constrângere cu unul din elementele previzualizate pe ecran. Mă aliniez din coace. Dau cotele corespunzătoare. Și anume, trebuie să vad un 358. Dau o cotă 5.5 să văd dacă este corect, adică am făcut alinierea corectă. Corect. Am o cotă 1.1 ca să bag inelul elastic cu grosime de 1 și mă mai interesează dacă pot să mai dau încă o cotă, 5.16. Deci de aici până aici pot să-i pun chiar 4. 4 și atât. Bun, acum m-ar interesa să-mi dea diametrul din start, să nu mai țin minte. 3,58 8, 7, modific 358 cu 20 mare și pun 3.7. 4 e prea mult, 3.7.
În regulă. Și în momentul de față închidem schița. Trecem în butoane de 3D-uri, îi dau Revolve. Revolve-ul de data asta trebuie să fie de adăugare. Selectăm conturul care se va roti. Confirmăm. Trecem la selecția axei. Finish cancel. Și în momentul de față mai avem de adus doar elementele standardizate. Elementele standardizate pot fi aduse din baza de date standard part sau am dat-o jos de-a lungul timpului și mi-am pregătit șuruburile aferente. În cazul de față mergem pe varianta aceasta. Șuruburile sunt aduse, dacă aș fi avut nevoie de șuruburi, în cazul de față am nevoie de inele elastice de siguranță. Ca să pot aduce inelul elastic de siguranță, trebuie să fiu la nivel de ansamblu. Deci eu, în momentul de față, pe zona galbenă, am muncit doar pentru crearea bolțului. Mă duc și închid bolțul. O să-l fac de o anumită culoare, dar asta înseamnă că trebuie să le editez 3D, să mă duc pe View, îi dau o culoare roșie, spre exemplu, deci mă duc pe View, îl selectez în primul rând. Face Override, îl fac albastru. Și adaug elementul de siguranță. Deci, în Home, Insert Component, mă duc în directorul în care am lucrat, iau șaiba, o aduc aici și acum îi impun constrângerile. O să am coaxialitate. Deci el îmi dă două constrângeri predefinite. Axialitate, coaxialitate și mate. Mă uit aici în colțul din dreapta sus. Deci la mate nu e zice mate. La coaxialitate i-aș selecta axa și aș pune condiția de coaxialitate cu axa longitudinală a bolțului. Softul îmi sugerează, practic, cele două modalități pe care le intuiește el că ar fi necesare de constrângere tridimensionale. Mate și mi-arată suprafața cu verde mai aprins din punct de vedere al luminozității, adică suprafața aia verde marcată aici, în zona asta, să se așeze pe suprafața asta, iar axa asta înverzită să se așeze peste axa asta. Și în momentul de față lucrurile s-au aranjat cum trebuie. Vreau să fac o altă culoare, selectez și îi spun lui ăsta în eticheta View să formeze, spre exemplu, o culoare galbenă, brass, să zicem. Corect. Și aș mai putea să mai fac o teșitură la bolț și în aceeași variantă de proiectare de sus în jos se face și axul din zona de aici. O să închid fișierul cu alte filmulețe create care au stat la bază ca suport de teorie la lecția curentă și în aceste condiții considerăm că am finalizat într-o proporție majoritară obiectivele pe care ni le-am propus prin această lecție. Am mai făcut ceva după cum se observă, exact ceea ce am menționat ceva mai devreme, axul împreună cu elementul de strângere, element standardizat, am adăugat și rola și în momentul de față proiectul este făcut. Ce trebuie verificat dacă respectă principiul proiectării de sus în jos. Spre exemplu,
O să ascundem rola ca să vedem bucșa și o să măresc distanța dintre brațele furcii și atunci la furcă, buton dreapta, edităm. Dacă s-a păstrat proprietatea asta până în final. Ne ducem la schiță, edităm. Și în loc de 48, punem 52. Vedeți că brațele s-au subțiat. Se pune întrebarea, bucșa este trasă după noua situație? Vom trăi și vom vedea. Edit. Închidem. Finish. S-au subțiat brațele. Bucșa în etapa actuală nu este trasă. În momentul în care închid partea de culoare galbenă, adică editarea elementului furcă, bucșa se duce după brațe, după suprafețele alea mov, interpar copii. Deci, la fel, se poate aplica și pe elementul de culoare galbenă ax și pe oricare din elementele care au fost supuse principiilor de lucru ale proiectării de sus în jos. Eu o să dau undo și se revine la grosimea brațelor. Bucșa revine și ea la dimensiunea curentă și se pare că am finalizat ceea ce mi-am propus prin obiectivele acestei lecții. Și ca să concluzionăm, vă arăt în director cum se prezintă toate fișierele realizate. Mulțumesc pentru atenție, vă doresc o zi bună, la revedere!